Vezi că a început deja. Haide, Andreea. Bă, da, au nebunit ăștia cu publicitățile. Tosi. Nu te Andreea, da? Ok? De sora mea, Andreea. Bună! Ce skin de fată ai să mor? Haide. O să ies ca să schimb skin-ul, că nu-mi place. Ok. Și eu ieși. Că de fapt... Mă fac, Da, Denis, tu te faci, fii atent. Stai așa. eu sunt de tot. Uite, fii atent. Skins. Și trebuie să ne facem amândoi acelea skins. Stai așa. Uite, fii atent. Stai. Unde-i skin-ul ăla? A, uite-l aici, și te faci tu ăsta. Ok. De cățun. Caca, tu câte cățunul? Da, și am tot un skin de Crăciun la fine. Ok. Mamă, ce place costumul ăsta. Ce tare. Bun, fii atent. Hai să încerc să ne vedem. Wow. Să facem o față. Da. Adică uite aici. Da. Sau, what the fuck? Bă, Ce? ia uite, am găsit o mini-insulă. Mini-ușură? Uite, plătitoare. What? Vino la ea. Că ne facem aici, ce zici? Cum? Uite așa. Punem noi și construim. Ha! Făm o pățice frumoasă. Este. Că încerc să fac eu ceva. Sau de fapt lasă așa. Da, eu am o pățică de gata. Să facem aici o platformă unde să ne facem și noi doi niște căsuțe. Tu îți faci casa ta, bineînțeles. Da. E o căsuța mea. Bun. Bă, nu șterge încolo. Am făcut așa de design. Ce-i șters? Os. Nu mai șterge, Denis, că eu încerc să fac ceva. Bun. Madai. Săsări. Subro. Tată pățate daros. Dar oprește filmarea când stă astea. Tu să taci. Nu spui tu nici să faci. Așa, funit. Apoi... Ce? Ce? Unde e ea? Acum mă merge la tine, ce? Sunt doar patru. Da, nu merge aici. Aici nu ce tu mare. Tu. Aha! Aia, am găzut jos, o să fac. Bro. Gata. Telefonul acesta tăpit. Bun.
Mama! Ești câine pe extraterestră, fă bune dacă te minți. Clar că... Mamă, ce nervese poțata! Haide! Bun. Fâneța înapoi. Andreea. Fata mea a notat toată se fără. Da. Ah! Andreea! Și ce răsită pe hata mea? Îți dă prea multe plăcetăți și eu când îți zic să oprești filmarea. Oprește-o, frate, că se vede urât pe filmare. Anyway. Nu e cotul meu. Uite, o să fac eu o hartă flat. Ca să construim. Ce e fred? Gros. Fred. Gata. Mai intra și pot. Ațare fred? Da, o lume totală fără, adică e doar în jos, gen. Adică nu e nimic în jos, e direct bedrock. E numai dirt și bedrock. Deci, vreau să facem aici zona de spawning. O să facem doar, uite așa, ca să știm unde e zona de asta. Știu că arată oribil, că e dirt. Dar lasă așa deocamdată ca să știm unde este. Na. Vreau ce păcat să fac. Da, tu fă casa și eu fac zona de spawning, da. Omul meu își face casă și eu fac zona de spawning. Ațare... Și cu culori. Rem. Tot atât de rem. Ce? Aici e paronu. Aici. O să fie acolo, mă spawn. Ia, aruncă-te, ia fii atent, aruncă-te aici în voi. Stai, încă pe jos direct. Aici în voi și vreau să văd unde spawn. A, deci aici, rămâi acolo, da? Da. Deci aici vine asta, stai așa. Vreau să vină fix cum te spawnezi. Și asta dispare din ce se transformă din nou în lor. A, da. Sus. Bro! Good. Mai un pic. Gata. Și aici zona cu dot. Nu mai știu. Tu du-te de aici și fă asta.